Spitalul Novaci are aproximativ 25 de pacienți pe zi care apelează la masa de elongații, un tratament care tratează durerile de spate. Numărul pacienților s-a triplat. Poate să fie și de 4 ori mai mare, dar din lipsă de spațiu, pentru că este un compartiment, de fapt, de recuperare medicală. Dacă vom reuși să mărim numărul de paturi, ar fi extraordinar, altfel se lucrează pe bază de programare. Masă de elongație, masaj, se fac și diverse exerciții la aparatele de acolo, destul de multă muncă pentru medic. Da, pentru medic și pentru kinetoterapeut, după ce ies de la sala de kinetoterapie, își continuă tratamentul la fizioterapie, pe curenți, pe magneți, pe diaflux, pe tot ce înseamnă fizioterapie. Elongația se efectuează în paralel cu proceduri de kinetoterapie și fizioterapie. Avem o perioadă foarte bună, sunt foarte mulți pacienți care vin la noi la sala de kinetoterapie și în special la secția de recuperare medicală fizică. Asta în mare parte datorită sistemului de elongații și a procedurilor care sunt numeroase datorită aparaturii care o avem. În ceea ce privește masa de elongații, avem, ca să zic așa, un succes deosebit în județul Gorj, fiind și singura din cadrul public dintr-un spital. Sunt foarte mulți pacienți care au probleme diagnosticate și confirmate, hernii de disc în diferite stadii și care recurg la această masă de elongații ca și o ultimă șansă. Sala, care va fi finalizată în maxim o lună, este mult mai mare decât cea existentă. Sala de kinetoterapie acum se finisează acoperișul, intrăm urgent să facem lucrările interioare, curent, tencuit și eu zic că în cel mai scurt timp va fi gata și o să vă chemăm să o vedeți cât va fi de modernă și cât va fi de mare. Se impunea să faceți o astfel de sală pentru că a crescut numărul pacienților care se adresează la spitalul din Novaci. În afară de faptul că s-a triplat numărul pacienților de când am adus masa de elongații, spațiul care este acum este necorespunzător. La spitalul din Novaci vin oameni din toată țara și chiar români plecați la muncă în străinătate care au văzut pe internet informații despre masa de elongații.